Băi, nu mai dam copila aia, că mă obligi de mă duc la poliție, mă. Asta nu a fost toată la poliție până și s-a dus de Tu n-au să nu mai dai copila aia. Mă, că pune acolo, pi. să se ducă. Tu, mustăcioasă, tu n-au să nu mai dai copila aia, tu. Culinează. Și măcar vorbește singur. Nu mai da bă pulă în copila aia, că deja mă enervezi. Nu crezi că e zăpă, du-te batele în pula mea. Tu, ocheșilă, mâncate-ar cancerul în ochii ăia. Filmează, mă. Să te mânce de muie, să nu mai da muie, ca să răi la muie, putu-ți gura, mă. O pui pe YouTube, pulă. Nu mai da. Nu știu ce mare de mult filmat. Nu mai da muie, că te omor de te pici în mâna mea. Bă, fute-l. Căline, mi-ai. Să mor tu dacă nu te duci să fugărești peleta lui Cosmin aici la mine. Să vezi ce fac eu culeta, de nu pui eu de-o fute mi-ai pe orice. Ascultă ce spun eu. Cum ai făcut tu cu tirasil, așa fac eu culeta ta. No bine, fii atent la mine. Una mustăcioasă. Hai să fură hainele. Ai la putere musta, să se ciudă că nu stă ghiță cu tine, nu stă muie. Ia să ciudă sugacii. Mortul pe pula lui și n-are abar să pute în gura ta. Nu, bine faci. Pe gura ta. Spermează. Îți dă muie. Nu mai da muie. Cartana albă, Ce-ai trebuie tu? Țigan. Să nu mai bate copila, au ce-o bate, nu-i milă cum dă ea. Că-i nefata, eu bate Dumnezeu. Dacă te sună, am zis. Așa bine, bă, nu mai dă ea. Las că nu-i mâierea ta. Mâierea ta-i mumă ta. Bă, da. Las că și eu să mor eu dacă nu, când mă duc în aude, nu pui pe cineva de fac instrucție cu ei. Nu nimeni pe aici, da? Ascultă ce spun eu, Vedeți, Nu dacă nimeni. mai intri pe lăuntru, Vorbește mai cu intrate pe copacul lăuntru, dacă nu fac de două chime în cap. Nu nimeni pe aici. Mă las că vezi. E copila mea, sugaciule, nu mai da în ea. Copiii ai crede că-s la gară și în Italia, dar de fapt e... Ce 1000 de euro, mă? Mâierii ta câți bani trebuie să-mi dea ei? Mole, eu răspund. Așa bine, bă, furăciosule, pușcăriașule. Tăreacu. Nu mai dați putu-ți gura mătuia. Bă, crezi că zic, bă, de ce stați și vă uitați la ei când mai ar fute două? Nu mai dacă de luăm mă duc la poliție și zic, mă, copilă, știi numărul de la mine? Da. De la? Ai numărul de la mine. Am. Unde auzi de telefon? E 112, normal. Numai că dacă... Eu n-am minute, tanti. La poliție, acolo poți să găsești fără bani. Dar n-am minute. Nu trebuie minute, Dar n-am cartelă, tanti, că... Nu, dacă Ai tu... oprit? că vă dădeam. Bă, da. Și de ce stați și vă uitați pe mea și dați în gură? Ca la casă. Las că când plec eu de aici, mă duc și anunț poliția la Alba. Degeaba anunțați aici, că n-au ce să facă ăștia de aici. Cum să nu, de telefon nu merge așa. Zice copila. Păi și de unde știți că o bate? Păi cum să nu, n-aud, dar de aici se aude toate alea cu le bate. Bă, Ha! eu nu cred că o bate. Ești curios, chiar o bate? Mere asta. Păi întrebați-o, o bate? Întrebați-o pe fata dumneavoastră. Vedeți, o bate? Cum pula mea să aud de ea de aici, până în calat să bată? Nu mă, am